Salutare fraților și fiți pe fază, vă rog, pentru că urmează un video cu explicații și update-uri foarte importante legate de blockchain-ul celor de la Elrond Network, precum și despre MyExchange, exchange-ul descentralizat al celor de la Elrond. Pentru că s-au întâmplat multe de la primul meu video legat de această platformă și acest exchange, adică de acum mai bine de un an de zile. Vă voi vorbi și despre metabonding, după cum v-am promis în videoul precedent, bineînțeles. Încă o dată, nu uitați să vă informați și din alte surse dacă vă hotărâți să investiți în acest domeniu și nu uitați că voi și numai voi sunteți responsabili de deciziile pe care le luați. Eu sunt aici pentru a vă aduce la cunoștință unele posibilități de investiție, pentru a vă informa în legătură cu unele proiecte cripto sau NFT, dar trebuie să știți că tot ce vedeți aici reprezintă doar opiniile mele, care ar putea fi confirmate sau infirmate în viitor. Nu sunt consultant financiar, eu doar prezint opțiunile mele de investiție pe care nu trebuie să le luați neapărat de bune. Eu, înainte de a investi în ceva, mă informez foarte bine din mai multe surse, le pun cap la cap, după care iau propria decizie bazată pe logica mea și pe intuiția mea și la fel trebuie să faceți și voi. Continuând pe linia asta, țin să clarific și faptul că de mai bine de un an am ajuns la concluzia că cel mai bun, sigur și de viitor ecosistem în care mi-aș băga banii este ecosistemul Elrond, fiindcă ceea ce au reușit acești băieți din Sibiu este fenomenal, lucru recunoscut de specialiști din lumea întreagă. Arhitectura extraordinar de avansată, sigură și scalabilă a blockchain-ului creat, viziunea lor pentru viitor, minunata aplicație de smartphone Maiar de pe care se realizează totul, precum și incredibila abilitate de a inova în fiecare zi, m-au convins că aici este cel mai bun loc pentru orice fan sau investitor cripto. Cred cu tărie că Elrond va fi ceva uriaș în doar câțiva ani, precum și unele din proiectele adiacente care sunt construite, s-au lansat deja sau se lansează chiar acum pe blockchain-ul Elrond. Așadar, pentru început, ce lucruri notabile au reușit cei de la Elrond în ultimul an și ceva? O vom lua pe puncte. Numărul 1 și poate cel mai important dintre toate a fost lansarea lui MyExchange, exchange-ul nativ descentralizat, prescurtat DEX, construit 100% de către echipa Elrond. Această platformă a devenit baza de lansare pentru unele proiecte noi care vin cu o utilitate imensă la nivel planetar, după cum ar fi HoloRide, care aduce realitatea virtuală în autovehicule, Aerovec, care va descentraliza industria aeronautică și va conecta direct pasagerii cu piloții, ceva în genul Uber, sau cel mai recent dintre ele, Ethereum, care ne va permite să devenim în sfârșit proprietarii informațiilor personale și să fim plătiți pentru ele, acest lucru urmând a se întâmpla în Web3, adică varianta total descentralizată a internetului, care va rula exclusiv pe blockchain și la care se lucrează chiar acum din plin. Iar acest tăvăluc va fi din ce în ce mai mare pentru că sute de alte proiecte urmează a fi lansate în exclusivitate aici. S-au lansat chiar și alte DEX-uri, după cum ar fi superbul Exchange, despre care voi face un video, apoi mai este și Odin Protocol, care vine și el cu niște caracteristici foarte interesante, Swap, care urmează a fi lansat în curând și pe care îl voi acoperi într-un video viitor de asemenea, sau BitX, aflat în aceeași postază. Iar acesta nu este decât vârful icebergului, credeți-mă. În acest moment, la numai câteva luni de la lansarea MyExchange, sunt mai mult de 1000 de monede mintate în blockchain-ul Elrond, lucru care poate fi verificat cu ușurință pe Elrond Explorer în secțiunea Tokens și v-am lăsat link în descriere. 75 dintre aceste monede au fost deja validate de către echipa Elrond, iar acest număr va crește la o rată din ce în ce mai accelerată. Este incredibil ce se întâmplă. Voi reveni la MyExchange și la metabonding mai ales în partea finală a videoului. La punctul 2 am avea recunoașterea oficială de către Banca Națională a României a achiziției TwistPay de către Elrond.
TwistPay este o instituție financiară licențiată să ofere servicii de plată și să emită bani electronici în acord cu legislația și cu autorizația oferită de către Banca Națională a României. TwistPay este un membru principal al Visa pentru emiterea de carduri Visa, precum și membru al Mastercard pentru emiterea și dobândirea de carduri Mastercard. Prin această mișcare strategică genială, cei de la Elrond au reușit să creeze o punte între sistemul financiar tradițional și spațiul cripto, fiind din acest moment într-o poziție foarte puternică de facilitare a adopției cripto de către masele de oameni sau chiar instituții, iar ce va urma în direcția asta va fi remarcabil. Cardurile Elrond nu mai au mult până să apară, împrumuturile contra cripto vor veni și ele prin toamnă, iar asta înseamnă DeFi sau finanțe descentralizate la un nivel foarte înalt, care vor atrage împreună cu multe alte inovații din ce în ce mai mulți oameni în ecosistemul Elrond. Tot aici aș include și parteneriatele pe care Elrond le are cu două platforme, proiecte foarte puternice și interesante din zona DeFi și plăți Web3. Mă refer bineînțeles la portughezii de la UTrust și românii de la ZPay, care vin cu multe inovații la rândul lor în această direcție. Voi face un video despre cele două la un moment dat, pentru că sunt multe lucruri de arătat și explicat despre ele. La punctul 3 avem NFT-urile marca Elrond. Aceștia au reușit lucruri unice în lume la acest capitol. Toate NFT-urile emise sau mintate în blockchain-ul Elrond, având niște caracteristici unice de securitate, transferabilitate, preț foarte scăzut de mintare, plus incorporarea lor în aplicația Maiar într-un mod foarte simplu și atrăgător, lucru unic din nou în lume. Mai multe marketplace-uri sau platforme de NFT-uri s-au lansat deja, iar una dintre ele, denumită NFTOR, vine cu niște lucruri cu adevărat valoroase pentru viitorul NFT-urilor. Voi face un video și despre ei nu peste mult timp, vă promit. Și uitasem încă o chestie foarte interesantă. Foarte curând, cei de la Elrond vor inaugura propriul lor marketplace de NFT-uri, care va veni cu niște lucruri noi marca Elrond. Deci, să nu vă mirați dacă adopția și prețurile NFT-urilor vor avea o explozie imediat după ce asta se întâmplă. La punctul 4 avem o realizare care s-a petrecut foarte de curând, acum doar câteva zile, dar care va avea o magnitudine greu de imaginat în creșterea ecosistemului Elrond. Și vorbesc despre faptul că Binance, cel mai mare exchange de criptomonede din lume, a completat integrarea standardului SDT, care vine de la Elrond Standard Digital Token. Asta înseamnă că din acest moment orice monedă emisă în blockchain-ul Elrond poate fi listată foarte repede și simplu pe Binance, prima dintre ele anunțată fiind moneda proiectului UTrust, despre care v-am vorbit puțin deja. Automat, cele mai valoroase proiecte construite pe Elrond vor avea aceeași traiectorie. Mai trebuie să vă explic ce înseamnă asta? Nu cred. Și nu uitați că aveți șansa de a investi în multe din aceste proiecte înainte de a fi listate pe Binance. Viitorul sună bine de tot aici, nu-i așa? Plus Elrond Bridge sau podul Elrond cu blockchain-ul Ethereum, care mai are foarte puțin până intră în funcțiune, permițând monedelor din ambele părți să fie transferate dintr-o parte în alta în varianta wrapped sau învelită și apoi deținute și tranzacționate, bineînțeles. Iar când cei din ecosistemul Ethereum vor realiza superioritatea arhitecturii blockchain-ului Elrond, precum și prețurile de tranzacții foarte scăzute și rapiditatea tranzacțiilor de aici, în acel moment se va întâmpla o adopție și mai mare a blockchain-ului Elrond, mai ales de către cei care construiesc proiecte noi. La punctul 5 avem două realizări legate una de cealaltă. Prima a fost anunțată pe 13 octombrie 2021, legată de incubatorul din Dubai al celor de la Morningstar Venture, care au alocat un buget de 15 milioane de dolari pentru susținerea proiectelor noi strategice care sunt construite pe Elrond. Danilo S. Carlucci, fondatorul Morningstar Ventures, a spus următoarele despre Elrond. A fost incredibil de observat cum combinația unică de viziune, talent și capacitate de execuție i-a permis lui Elrond să depășească echipe mult mai mari și mult mai bine finanțate. Tehnologia lor blockchain, care evoluează rapid la scara internetului, este poate cea mai avansată din spațiul cripto, ceea ce creează o oportunitate asimetrică pentru Elrond de a ajunge rapid din urmă și poate chiar de a depăși
cele mai mari ecosisteme blockchain. Suntem încântați să profităm de această oportunitate și să construim alături de cea mai activă echipă și cea mai implicată comunitate. Și am încheiat citatul. Orice comentariu este de prisos, nu-i așa? Apoi, pe 14 aprilie, am fost anunțați de cele 40 de milioane de dolari strânse de cei de la Skynet EGLD Capital, strâns legați de Skynet Trading, firmă importantă de consultanță și de software pentru trading algoritmic, care și-au luat angajamentul de a acorda sprijin pentru startup-uri sub formă de capital, consultanță și facilitarea accesului la noi piețe și colaborări de mare valoare. Jordi Fien, partener fondator al Skynet EGLD Capital, a declarat următoarele: am fost personal susținători puternici a echipei Elrond și tehnologiei pe care o dezvoltă încă de la început. Rețeaua se maturizează rapid și noi valuri de constructori se alătură ecosistemului într-un ritm fără precedent. Acesta este momentul perfect pentru a ne dubla angajamentul și pentru a sprijini evoluția Elrond. Iarăși, orice comentarii sunt de prisos. Avem deja multe confirmări și validări a tot ceea ce s-a construit, se construiește sau urmează să se construiască de către Elrond sau pe Elrond. Probabil că Elrond nu au ajuns nici măcar la 5% din ceea ce au în cap să facă. Ok, acestea au fost 5 puncte de rezistență, puteam să mai adaug câteva, dar poate că ce e mult strică. Acum, în ultima parte, după cum v-am promis, ne vom concentra din nou pe Maiar Exchange și pe MetaBonding. Sunt activ acolo din secunda 1, deci vă vorbesc din experiență. Vă voi explica unele lucruri despre Exchange și chiar și despre strategia mea, care este una pe termen mediu și lung, din care poate veți găsi unele lucruri folositoare. Așadar, cum funcționează acest Exchange și ce putem face noi cu el? Este un mediu în care putem cumpăra sau vinde monede, putem pune monedele la staking, farming sau metastaking, cum este denumit aici, precum și în LP-uri, adică liquidity pool-uri de lichiditate formate din două monede diferite, iar pentru că facem asta, primim niște reward-uri sau un fel de dobândă care sunt cu mult peste ceea ce oferă băncile tradiționale. Vorbim aici de valori care se învârt în jurul lui 100%, valori care au fost cu mult mai mari în primele săptămâni de la lansare și chiar regret puțin că nu am făcut măcar un video atunci la început. Dar asta este, regretele sunt tardive și trebuie să ne concentrăm pe prezent și pe ceea ce mai poate fi făcut acum. Și mai pot fi făcute destule. Vă explic. În primul rând, pentru a ne conecta la Maiar Exchange, cel mai simplu mod este să avem descărcată aplicația Maiar, iar în descriere veți găsi linkul de descărcare al aplicației și referalul meu, prin intermediul căruia puteți primi un bonus de $10 dacă achiziționați e-gold în valoare de minim $200. Aplicația Maiar este vehiculul prin care ne putem conecta la Exchange, la Maiar Exchange. Apoi, moneda de bază și utilitate a lui Maiar Exchange este denumită MEX. Acest MEX mai are un frate geamăn denumit Locked MEX sau MEX blocat pentru un an din momentul în care este emis. Care este treaba cu cele două? Pentru a face rost de MEX sau Locked MEX aveți două variante. Prima dintre ele nu știu cât va mai dura și este cea mai rentabilă în ceea ce privește Locked MEX-ul. Unii oameni au venit cu soluția ingenioasă de a permite swap-ul din e-gold în Locked MEX la niște rate de schimb care acum sunt extraordinar de avantajoase pentru cei care cumpără Locked MEX. Una din platformele pe care se poate face acest lucru este Locked MEX Exchange. Pentru un e-gold, putându-se cumpăra aproximativ 1.750.000 de MEX la momentul la care vă vorbesc. Pentru a pune lucrurile în perspectivă, asta înseamnă că veți lua un Locked MEX mai ieftin de 2,5 ori decât un MEX deblocat. Plus un bonus de 25.000 de Locked MEX dacă achiziționați minim 200.000 de Locked MEX folosind linkul din descriere. Voi explica puțin mai încolo de ce este Locked MEX așa de important. A doua variantă de a face rost de MEX, Locked MEX, este să creăm și apoi să punem la farming un liquidity pool și avem trei variante aici. Prima este EGLD e-gold MEX, iar MEX-ul poate fi cumpărat cu e-gold direct din exchange din secțiunea swap. Varianta a doua este e-gold USDC, USDC-ul putând fi cumpărat din același loc. Iar a treia variantă este e-gold RIDE, cu RIDE putând fi cumpărat la fel. Ca valoare a reward-urilor, de departe cel mai convenabil pool este cel
=DMAX. Aveți acolo două opțiuni, reward-uri în MAX care este deblocat și poate fi vândut imediat sau reward-uri în Locked MAX care este blocat, deci nu poate fi vândut pe exchange și este blocat pentru 1 an de zile din momentul emiterii sale. Reward-urile în Locked MAX sunt cu 90-95% mai mari decât cele în MAX. În primele zile de la lansare, rația era de 50-50, dar nu era una sustenabilă, foarte mulți începând a vinde MAX-ul imediat, întregul sistem neputând rezista în acest ritm. Așa că cei de la Elrond au venit cu schimbarea asta, promițând să facă din Locked MAX moneda de bază și cea mai căutată monedă de pe exchange prin diferite mecanisme. Cel mai important dintre ele a fost integrarea în MetaBonding, un sistem de recompensare a celor care pun la stake acest Locked MAX într-o secțiune specială de pe exchange. În secțiunea MetaBonding se oferă recompense în monede libere, deci care pot fi vândute imediat și venite de la proiecte foarte serioase care și-au luat angajamentul să ofere aproximativ 10% din monedele lor pe o perioadă de 24 de luni. Momentan, doar 4 proiecte sunt înscrise în program, printre care și Aerovec, cu multe altele care stau la coadă. Tot momentan, din experiența și calculele mele, nu este deloc rentabil ca cineva să fie implicat acolo, cel puțin nu cu o mare parte din monedele Locked MAX deținute și vă explic de ce. Odată ce primiți acele recompense în Locked MAX de pe urma celor 3 pool-uri explicate înainte, puteți pune la stake acel Locked MAX într-un alt staking farm de Locked MAX simplu, existent de la început pe Maiar Exchange, care generează la rândul său tot Locked MAX cu o rată a reward-ului mult mai avantajoasă față de ceea ce puteți primi acum în MetaBonding. Dar ceea ce aș face eu aici, dacă aș fi o persoană care abia intră în joc, cu e-gold disponibil și doresc să generez cât mai mult Locked MAX, clar aș cumpăra Locked MAX de pe Locked MAX Exchange atâta timp cât există acel curs foarte avantajos și l-aș pune imediat la farming pentru a genera alți Locked MAX. Mergând și mai departe, MetaBonding-ul va fi profitabil atunci și numai atunci când vor fi câteva zeci de proiecte înscrise, adică peste câteva luni cel puțin. Asta ar putea coincide și cu momentul în care emisia de MAX, Locked MAX, va fi oprită, lucru care s-ar putea întâmpla la finalul lui noiembrie, adică la fix 1 an de la începerea acestei emisii, după cum a fost anunțat de către cei de la Elrond. Dar nu este ceva 100% sigur. Ideea este că undeva prin această perioadă este foarte posibil să se creeze DAO și să existe un vot dat de către DAO pe acest subiect. DAO este structura descentralizată a guvernării lui Maiar Exchange, care se dorește a fi compusă din toți cei care dețin moneda MAX, Locked MAX, puterea de vot fiind proporțională cu numărul de monede deținute de fiecare votant. Prin urmare, strategia mea este aceea de a acumula cât mai multe monede Locked MAX până în noiembrie cel puțin, iar dacă emisia va fi oprită atunci, le voi folosi pe toate în MetaBonding. Dacă emisia va continua, voi face probabil 50-50. Jumătate la staking pentru și mai mulți Locked MAX, iar jumătate în MetaBonding. Moneda MAX are și un mecanism accelerat de ardere, rezultat din taxele de tranzacții din întreaga rețea Elrond, care apoi sunt folosite pentru a cumpăra MAX, care este ars automat. Cât mai multe tranzacții vor avea loc pe Elrond, cu atât MAX-ul va fi și mai rar, lucru care îi va crește valoarea, adică prețul. În afară de asta, Elrond au promis că vor mai crea și niște farmuri speciale și limitate în timp atunci când lansează unele proiecte foarte importante. A fost deja cazul pentru HoloRide, următorul farm de acest gen putând fi creat pentru proiectul Ethereum, care urmează a se lansa foarte curând. Cu ce monedă se pot farma aceste monede gratuite și neblocate? Bineînțeles cu Locked MAX. Și încă un aspect foarte important, poate cel mai important, este acela că este o chestiune de timp până când MAX, Locked MAX vor fi listate pe Binance, ele fiind la rândul lor SDT-uri. V-am explicat la începutul videoului ce va însemna asta pentru preț, deci nu uitați nici aceste aspecte legate de viitorul și potențialul MAX-ului. Ceea ce v-am expus în rândurile de mai sus este una din variantele de a investi pe termen mediu și lung. O alta este să investiți direct în proiectele noi, înainte de a fi listate pe Maiar Exchange, adică în pre-sale-uri,
atunci când puteți cumpăra monedele acestor proiecte noi la un preț foarte mic. Pe acest canal eu postez deja și voi posta videouri despre mai multe proiecte pe care le găsesc ca având mare potențial, iar la unele dintre ele veți avea șansa de a investi la pre-sale. Așa că nu uitați să vă abonați la canal și să activați notificările pentru a nu le pierde. Dar încă o dată nu uitați ce am spus la început legat de propria răspundere pentru propriile investiții. Sunt aici să vă ofer un punct de vedere, dar este treaba fiecăruia ce alege să facă mai departe. Nu știu dacă am uitat ceva în afară de faptul că în descriere veți mai găsi și linkurile de documentare legate de marile realizări ale echipei Elrond în ultimul an, pe care vă invit a le parcurge pentru a fi cât mai informați. V-am lăsat și Twitter-ul meu acolo unde vă aștept cu mare drag și unde postez zilnic lucruri din ecosistemul Elrond. Ceea ce se construiește acum pe Elrond va schimba complet lumea în care trăim, iar toți cei implicați în asta vor fi actorii principali ai acestei noi lumi, bineînțeles și negreșit. Sper să fim cât mai mulți în această minunată comunitate care se construiește și să devenim prieteni și în viața fizică reală cât mai curând. Dar până atunci, Tomiță vă mulțumește foarte mult pentru atenție, speră că ați găsit folositor acest video, vă pupă și vă urează să ne vedem în următorul material, bineînțeles.